În această dimineață, pe drumul european 581, în apropierea localității Bârlad, a avut loc un grav accident rutier, producând tamponarea a două autoturisme. Au rezultat 9 victime, iar la locul solicitării au fost trimise 3 ambulanțe ISU și 4 ambulanțe SAJ din Vaslui și Bârlad. Cele 9 victime au fost găsite la locul solicitării, dintre care 2 erau în stare foarte gravă, un bărbat în vârstă de 18 ani, în stop cardiorespirator, șofer încarcerat. S-au practicat manevre de resuscitare, dar fără răspuns, fiind declarat decedat. A doua victimă în stare gravă este o fată în vârstă de 18 ani, care a fost găsită în comă profundă cu un traumatism craniocerebral. A fost intubată și ventilată mecanic și transportată în regim de urgență la Spitalul Județean din Vaslui. Celelalte 7 victime prezentau diverse contuzii și fracturi, dar erau conștiente și stabile hemodinamic și au fost transferate la Spitalul Municipal din Bârlad. Am auzit gălăgie, toată lumea era agitată, am crezut că s-a întâmplat ceva, s-au luat niște colegi la ceartă. Când am ajuns, am văzut accidentul, am încercat să aflăm ce s-a întâmplat. Din câte am înțeles, băiatul cu Duster-ul a întors fără să se asigure și a fost lovit de către un șofer care avea viteză peste.